supririle chinorilor mătul vorra și de multe scârbe sufletul meu se umple, așează-le, Fecioară, cu liniștea Fiului tău și Dumnezeului nostru, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Mântuitorul și Dumnezeu, te rog, Fecioară, izbăvește-mă din nevoi, că la tine scăpând acum întin și sufletul și gândul meu. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind bolnav cu trupul și cu sufletul, cercetării celei dumnezeiești și purtării tale de grijă, învrednicește-mă tu, Maică lui Dumnezeu, ca ceea ce ești bună și născătoarea celui bun. Doamne, Cel ce ai făcut cele de deasupra pruncului ceresc și ai zidit biserica, tu pe mine mă întărește într-o dragostea ta, că tu ești marginea credincioșilor întărire, iubitorule de oameni. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Folositoare și acoperă născătoare de Dumnezeu, Fecioară, tu mă îndreptează la adăpostirea ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor întărire, una întru tot lăudată. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Te rog, Fecioară, risipește-mi tulburarea sufletului și viforul scârbelor mele, că tu mireasă dumnezeiască pe Hristos începătorul ceea ce ești, Dumnezeu fericită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ceea ce ai născut pe Făcătorul de bine, care e pricina bunătăților tuturor, bogăția facerii de bine, izvorăște-o tuturor, că toate le poți, una prea curată, ca ceea ce ai născut pe Hristos cel puternic. Amin. Fiind cuprins de neputin
voințe cumplite și de chinurile bolilor, tu, Fecioară, ajută-mi, ajutorul tău îl cer, Fecioară, că pe tine te știu cu mare netămăduiri, neîmpuținată și necheltuită, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Izbăvește de nevoi pe robii tăi născătoare de Dumnezeu, Fecioară, că toți după Dumnezeu la tine scăpăm, ca și către un zid cald și folositor. Caută cu milostivire cu totul lăudată, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, spre necazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că ne rugăm pentru prafericitul părintele nostru Daniel, arhiepiscopul Bucureștilor, mitropolitul Muntenii și al Dobrogei, locțitor al tronului Cezarei Capadociei și patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru sănătatea și mântuirea sa. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătate, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, slujitori, închinători, titori și binefăcători ai acestui sfânt lăcar. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești rugătoare, o sârnică și zid de biruit, izvor de milă și lumii scăpare, unde-a dinsul strigă-n ție, stăpână născătoare de Dumnezeu, vino și ne izbăvește pe noi din nevoi, ceea ce ești una folositoare grabnică. Auzit-am, Dumnezeule, taina rânduielii tale, bunule, am înțeles lucrurile tale și am prea slăvit dumnezeirea ta. Sfântă născătoare,
de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Tulburarea și viforul chinorilor mele și al ispitelor îl îmblânzește, stăpâna mea, ceea ce ești Maica ziditorul lor. La Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Scăpare noi câștigându-te, Fecioară Maica Stăpânului, din nevoi cumplite izbăvește-ne. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Zac în patul durerilor și al neputințelor mele pururea, și o tu, Maică a Domnului, și dă-ne nouă pacea ta, de oameni iubitorule. La Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură acum într-un tot trista mea inimă, cu veselie sufletul meu umplând, ca ceea ce ai născut bucuria tu. La Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Scapă din nevoi și de vifore viața mea, ceea ce ai născut, izbăvirea mea, pe cela ce covârșește puterea minților. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului. Strălucirea razei dumnezeiești, ca ceea ce ai născut, lumina cea veșnică. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Vindecă de grab prea curată neputința mea și cercetării tale mă fă părtaș, rugând pe cel milostiv pentru sănătatea mea. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și lui voi spune scârbele mele, că s-a umplut de nevoi sufletul meu și viața mea de ea. Și ca Ionație mă rog, din stricăciune Dumnezeule scoate-mă. La Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Precela ce a scăpat viața mea, cea ținută într-o omorârea morții, moarte luândea sa bună voie de Dumnezeu Născătoare, stăpâna mea, pe dânsul roagă-l și acum, mântuindu-mă de răul vrăjmașului. La Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Fecioară Maică, tot ce gonești, tulburările toate și asuprelile.
ne dragilor pururea, mă rog ție neîncetat, mene valălor ce rea, izbăvește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Doamne. Avându-te, noi scăpare pururea, ca un zid nebiruit fecioară, scalind-ne voi și mângâind-ne cazuri, bucură-n grabnic pe toți cu lumina ta. Și o să până și acum, de dureri și de nevoi, izbăvește-mă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Stăpâna mea, ridică-mă cu mâna ta, din căderea mea în patul durerilor. Izbăvește din nevoi pe robii tăi, de Dumnezeu născătoare. Și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu Pamiroiește. Sfânta, precurată, prebinecuvântată, slăvită asupra noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria. Sfântă născătoare, și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Că Tu ești Împărat, Păcii și Mântuitorul sufletelor noastre și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Păzitoarea creștinilor nebiruită, rugătoare către Făcătorul necetată, nu trece cu vederea glasurile de rugăciune ale păcătoșilor, ci sârguiește ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigă ție, grăbește spre rugăciune și sârguiește spre mijlocire, pururea păzind născătoare ce te cinstesc spre tine.
vecii, placă urechea ta și uita poporul tău și casa părintelui tău. Omeni voi numele tău într-o tot neamul și neamul. Omeni voi numele tău într-o tot neamul și neamul. Să ne vrenicim noi ascultați Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! De la Luca citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. În zilele acelea, ridicându-se Maria, s-a dus în grabă în Ținutul Muntos, într-o cetate a seminții lui Iuda. Și a intrat în casa lui Zaharia și s-a închinat Elisabetei. Iar când a auzit Elisabeta închinarea Mariei, pruncul a săltat în cântecele ei și Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt și a strigat cu glas mare și a zis: Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Și de unde mi-e aceasta ca să vină la mine Maica Domnului meu? Că iată cum a ajuns în urechile mele glasul închinării tale. Pruncul a săltat de bucurie în pântecele mele. Și fericită este aceea care a crezut că se vor împlini cele spuse ei de la Domnul. Și a zis Maria: Mărește sufletul meu pe Domnul și s-a bucurat Duhul meu de Dumnezeu Mântuitorul meu, că a căutat spre smerenia roabei sale. Că iată de acum mă vor ferici toate neamurile, că mi-a făcut mie mărire cel puternic și sfânt este numele Lui. Și a rămas Maria împreună cu Elisabeta ca la trei luni. Apoi s-a întors la casa ei. Miluiește
miluiește-ne, Dumnezeu, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, curățește fără de legile noastre. Suma acoperământul tău, de Dumnezeu născătoare, păcătoși ne zuim și cu lacrimi te rugăm noi nevrednici. Grăbește, ajută-ne în ceasul acesta, espaima primejdiei cele multe praznice de moarte cumplită și gravnică, ca să nu ne săgetăm prin pornire iute înviforată. O, nădejdea noastră, strigăm cu umilință noi robii tăi, rugăciunile, ci le fă de săvârșit. Nimenea din cei ce aleargă la tine nu este rușinat, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând bunar primește dăruire către cererea cea de folos. Prefacerea celor scârbiți, izbăvirea celor neputincioși, fiind născătoare de Dumnezeu Fecioară, mântuiește cetatea și norodul, pacea celor din războaie, liniștea celor înviforați, una folositoare a credincioșilor. Mântuiește, Dumnezeule, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta, cercetează lumea ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea dremăritorilor creștini, și trimite peste noi minele tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacurate, stăpânei noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitelor cereștilor netrupești puteri, cu rugăciunile cinstitului măritului proroc, înainte mergătorului și botezătorului Ioan, cu ale sfinților măriților și întru tot lăudaților apostoli, cu ale celor între sfinți părinților noștri și ai lumii mardascăl și ierarhi, Vasile cel Mare, Grigorie, cuvântătorul de Dumnezeu și Ioan, gură de aur, cu ale sfinților Atanasie, Chiril și Ioan cel Milostiv, patriarhii Alexandriei și ale sfântului Nifon, patriarhul Constantinopolului, cu ale celor între sfinți părinților noștri, Nicolae al Mirelor Nichiei și Spiridon al Trimitunei, făcătorii de minuni, Calinic Cernicanul, Iosif cel Nou, Iore și Sava, Antimi Vireanul, Iosif Mărturisitorul, Gelasie, Leontie și Teodosie de la Braz, și cu ale tuturor sfinților, sfințiților ierar, cu ale sfinților, măriților și marilor mucenici, Gheorghe, purtătorul de miruință, Dimitrie, izvorătorul de mir, Teodor, Tiron, Teodor, Stratilat și Ioan cel Nou, cu ale Sfântului Sfințitului Mucenic Haralambie, cu ale Sfântului Marelui Mucenic Nichita Romanul, cu ale Sfinților Mucenic Serghie și Vah, Ioan Valahul și Oprea, cu ale Sfinților Mărturisitor Ioan și Moise, Constantin Voivod și cei patru fii săi, Constantin Ștefan, Radu și Matei, Ianache Sfernicul, cu
cu ale binecredinciosului voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, și cu ale tuturor sfinților, bunilor, biruitor, mucenici, cu ale Sfintei Mucenițe Filoteia, cu ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor, părinților noștri, Grigorie de Capolitul, Nicodim cel Sfințit, Dimitrie cel Nou, Crotitorul Bucureștilor, Visarion și Sofronie, Ioan Antonie, Daniel, German Ioan Buzevitul, Vasile de la Poiana Mărului, Teodora și cu ale preacuvioase Maicii noastre, Parascheva. Cu rugăciunile Sfântului Apostol Matia, al Sfântului Mucenic Antonin, a căror pomenire o să vârșim, cu ale Sfinților și Drepților Dumnezeu și Părinții Joachim și Ana, și cu ale tuturor Sfinților rugăm-ne, mult milostive Doamne, auzi-ne pe noi păcătoșii, care ne rugăm ție, și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește! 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 Născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu preasfântul și bunul și de viață Făcătorul Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tinerii cei ce mersau din Iudeia în Babilonia, recând cu credința treimii văpaia cuptorului, au călcat-o strigând așa: Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri! Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Când ai vrut Tu, Stăpâne, să așezi mântuirea noastră ca cel milostiv, luată întrupare din pururea Fecioara pentru noi, om făcându-te, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri! Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Mântuire să dea sufletelor celor ce cântă Lui. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Izvor de curățire și comoară bogată de mântuire Tu ești, Fecioară prea curată și ușa pocăinței celor ce cântă pururea, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri! Și acum și pururea și în vecii vecinor, amin! Ne trupește putințe și de multe păcate, fiind cu sufletul plin, alerg eu cu credință la acoperământul Tău fierbinte, rugându-mă
Mare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Nu trece mai că spre cei ce-ți cer ajutorul și rugându-te cu glas scântă și te vrea înalță curată totdeauna. Pe Sfântul Duh Dumnezeu, că mânuire bogată mergi totdeauna nouă celor ce scântă fecioară și te prea înălțăm într-o toți vecii săpână. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu prea curat pentru aceasta te laud totdeauna. Să laudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântând noi și prea înălțându-L întru toți vecii. Preîmpăratul ceresc pe care îl laudă îngereșile ce te cânta și preînălțați-L noroade totdeauna. Mântuiți prin tine, fiind fecioară pe tine, vestimu-te toți de Dumnezeu născătoare, veșnic mărindu-te. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Lacrimile mele nu le treceia ce ai născut pe Hristos, cel ce a șers lacrima din fețele tuturor. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură fecioară, trista mea inimă, tu ceea ce ai pierdut prin primirea vestirii grija păcat. Fiului și Sfântului Duh, toată lumină gândește negura din ale mele simțim, cel ce crezând te mărturisesc, Maica Domnului. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cel ce zac în mală, într-o mulțime a păcatelor, dă-mi ajutor și mă întorce fecioară în sănătatea mea. Ceia sutriți mântuiește și ne zleagă de păcate pe cei ce se roagă ție, că toate le poți, câte le voiești. Cuvine se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și cu totul fără prihană și mare.
preasfântită decât heruvimii și mai preaslăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu. Tuturor le ajuns prea curată, celor ce cu credință alargă la puternică mâna ta, neavânat undeva păcătoși și către Dumnezeu. În primejdii și în întristări mijlocitoare prea bună, cei ce sunt de îngârboviți de către multe greșeli, Maica Dumnezeului prea înalt, la tine cu toți scădem. Din toată nevoia izbăvește pe robii tăi. Omeni voi numele tău pentru tot neamul și neamul. Ților sprijin și hrană celor săraci, mângâiere spre străini și celor ortoiani, cercetare bolnavilor, îngurerațiilor foarte, acoperire și ajutor și Maică celor orfani, Maică Dumnezeului preanalt, curată sârguie. Și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Bucură-te, prea curată fecioară, cinstitul șeptru al împăratului Hristos. Bucură-te că ai crescut strugurele cele taină. Bucură-te, cerului ușă, bucură-te, rugne, arse luminezi toată lumea, bucură-te a tuturor bucurie, mântuirea credincioșilor, apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor stăpâni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și
Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Am transmis de la Catedrala Patriarhală, unde se află moaștele Sfântului Dimitrie cel Nou, ocrotitorul Bucureștilor, slujba vecerniei și paraclisul Maicii Domnului. A fost ora 18. Actualitatea, cea mai importantă emisiune.